Testez noua stație de călcat de la Philips, model 7635, primită de la acasă cu Philips prin Buzz Store. Stația m-a impresionat chiar în momentul în care am scos-o din cutie, prin designul său deosebit. În vasul de jos se pune apă. Am utilizat apă de la robinet pentru că stația are un filtru anticalcar, lucru care permite utilizarea fără niciun fel de probleme a apei de la robinet. LED-ul acesta este intermitent. După ce se încarcă practic stația și nu mai avem semnalul intermitent, putem călca. Am să testez pe diverse materiale. Am să încep cu un tricou care are un imprimeu cauciucat și trebuie să recunosc că tot timpul aceste hăinuțe ale fetiței mele cu imprimeuri cauciucate au fost o problemă, pentru că în mod normal le călcam pe spate. De data aceasta le voi călca pe față utilizând stația de la Philips. După cum vedeți, fără niciun fel de probleme, pot să trec peste cauciuc și nu se întâmplă absolut nimic. Imprimeul rămâne la locul lui. De fiecare dată mi se lipea de fier sau călcam pe spate. Deci acum stația m-a salvat. Nu este nevoie să revenim în locul în care am călcat. Stația poate fi lăsată fără probleme pe masa de călcat și nu se întâmplă nimic cu aceasta. Eu aveam tot timpul o problemă, recunosc, cu soțul meu, care mai călca din când în când și mi ardea fața mesei de călcat. Acum am rezolvat și această problemă. Mai am un tricou tot al fetiței mele, de data aceasta cu paiete. După cum vedeți, trec fără niciun fel de probleme cu fierul peste acest imprimeu cu paiete și el rămâne intact, perfect călcat. Totul se întâmplă foarte, foarte repede. Lucrurile se calcă printr-o simplă trecere a fierului pe suprafața de călcat. Și uităm de toate cutele încăpățânate. Am aici o cămașă care are un material extrem de greu de călcat de obicei, iar acum, cu atât mai mult, a stat o perioadă lungă de timp mototolită, fără a fi călcată. Aș vrea să încerc stația pe acest material și să vedem dacă cutele dispar. Iată că dispar. Dacă totuși întâmpinați probleme și sunt cute care se încăpățânează să dispară, puteți folosi funcția jet de abur. Această funcție crește cantitatea de abur degajată și îndepărtează fără probleme absolut toate cutele care în mod normal se încăpățânau să dispară. Iată cum această cămașă rămâne perfect călcată, chiar fără să utilizez funcția jet de abur, doar la simpla trecere a fierului. Pe mine m-a cucerit iremediabil, vi-l recomand cu toată căldura.